Bună dimineața! Mă rog, e dimineața la mine, că e 8 dimineața. Suntem în Praga. Asta este camera mea de hotel. Dar hai să vă arăt vederea mea. Vedem ce vedere are Lucică. Ia uitați ce vedere mișto avem în Praga. O să bag camera pe aici, ca să puteți să vedeți și voi. Aici este râul Vltava. Ei bine, pe acest râu, mai târziu, va fi un vapor. Un vapor care va avea pe el un nou model de Porsche. Pentru că așa s-au gândit cei de la Porsche să lanseze un model pe un vapor, pe un râu, și o să fie lansarea și filmarea o să se întâmple în timp ce noi mergem pe râu cu vaporul. Așa ceva n-am mai întâlnit. Le mulțumesc celor de la Porsche că m-au invitat, vă mulțumesc vouă că vă uitați și dacă vreți să susțineți canalul și vă place contentul pe care eu îl creez, o abonare ar fi demențială. Mergem să mâncăm un mic dejun, după aceea mergem pe vapor cu Porschele. Mașini cu Luci Popa începe! Sometimes like all you want to do is run. 3, 2, Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in Vrei să-ți iei mașină? O duci la mecanic, foarte bine. O duci la reprezentanță, și mai bine. O duci la prietenul tău care se pricepe la mașini, și mai bine. Dar ce se întâmplă dacă mașina e departe, în Germania sau în altă țară? Sau iei de la licitații? Simplu, încearcă un raport car vertical. Acolo poți afla dacă mașina are kilometri dați înapoi, dacă a avut daune mici sau mari, dacă a fost taxi, dacă a fost inundată sau de America. Din păcate, chiar și cu noul raport car vertical nu poți vedea dacă s-a ascultat manele sau nu în mașină. Dar dacă vrei, ai reducere 20% în descriere sau folosește cod Luci Popa. V-am pupat! Și cam așa arată mașina, a fost dezvăluită și noi ne plimbăm pe râu cu vaporul. Fiecare va avea vreo 15 minute, 20 de minute cu mașina să o filmăm, să o prezentăm, să o detaliem și cam așa arată. E o senzație destul de ciudată să te uiți în cameră și să simți că te miști. Dar ziceți voi că nu e un peisaj absolut superb. Și ia uitați-vă aici că urmează un pod foarte frumos. Peisajele astea merită savurate. Nici nu știu ce să mai zic acum, pentru că o să filmeze fiecare mașina. Dar mai bine să vă las să vă bucurați de peisaj și pune Bogdan o muzicuță. all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. Nu știu cât de bine se vede. Ia, stai că se bat niște păsări în copac acolo. Avem pod. De fapt nu e pod, este o barieră, niște portițe care se închid acolo și care se vor deschide în partea asta ca să putem trece. Foarte interesant. Apropo, barca pe care suntem noi, nu știu dacă să-l numesc vapor, este plug-in hybrid. Deci se poate și încărca, dar are și motor diesel.
Mașina, dacă toți suntem aici, hai să o detaliem puțin. După aia o să o prezentăm. Este un Taycan 4S Cross Turismo în culoarea Frozen Berry Metallic, care este culoarea mea preferată pe Taycan, de fapt pe orice Porsche, cu pachetul off-road, cu jantele aero. Doar jantele acelea adaugă 40 de km la autonomie, dacă vă vine să... Doar jantele acelea. Deci dacă alegi alte jante, o să ai autonomie mai mică. Bine, comparația este cu generația precedentă, cu generația pre-facelift, dar față de jantele standard, acestea adaugă 28 de km. Acum nu vreau să fiu cârcotaș, dar nu seamănă puțin, are ceva din Model 3 Highland în bot, noul Taycan. Parcă, un pic așa. Farurile sunt un pic mai drepte, partea frontală a fost redesenată pentru aerodinamică, arată ceva mai clean acum. Jumătate din banii destinați acestui facelift s-au dus către eficiență și putere. De asta mașina asta acum dezvoltă până la 1034 de cai putere. Acum acest bazinaj se umple astfel încât după aceea când se deschid porțile să trecem și noi. Deci noi acum ne înălțăm și se vede cu ochiul liber cum crește nivelul apei. Ce tare! A venit și rândul nostru să vedem mașinuța în splendoarea ei, că peisajul l-ați văzut și sper că v-a plăcut acel mic timelapse. Hai să vedem noul Taycan. Și da, între 408 și 1034 de cai putere, dar nu are Porsche Crestul argintiu, avem o versiune 4S, doar 600 de cai putere, doar. Culoarea asta Frozen Berry Metallic, vreau să-mi spuneți ce părere aveți despre ea. Hai să vedem farurile. Farurile sunt HD Matrix. În standard, mașina vine cu matrixuri normale, însă aici avem noile HD Matrix, care, pe lângă faptul că au 32.000 de LED-uri în fiecare far, pe lângă faptul că bat 600 de metri, pe lângă faptul că acum izolează mai bine și nu orbește orice alt participant la trafic. Hop, uite, s-a și ridicat, pentru că îl avem pe colegul Adi Mitrea de la 0100.ro, care ne-a demonstrat, mai fără o demonstrație de suspensie. Închide ușa. S-a încheiat la mine, nu știu, am tot o mașină. Uite, acum coboară. Hai să mai facem o dată când intru în mașină. Intră în mașină. Hai să se liniștească. Să coboare de tot. A ajuns la nivel. Uitați-vă ce repede. Se ridică, da, incredibil de repede. Similar cu ce face Fordul GT, dar că aia nu e pe perne de aer. Hai să revenim la mașinuța noastră. Deci avem LED-urile normale și LED-urile HD Matrix. Pe lângă faptul că... Cheia ai lăsat-o în mașină? E în mașină. Pe lângă faptul că luminează mai bine, acum cele 4 puncte, semnătura luminoasă Porsche, este vizibilă și noaptea. La farurile standard și la vechea generație, adică la pre-facelift, aceste faruri nu aveau semnătura luminoasă noaptea, doar ziua. Am spus că partea frontală a fost puțin redesenată. Avem fantele de aer și avem și aceste elemente din pachetul off-road design. Dar ceea ce vreau să vă arăt aici este, pe lângă faptul că avem o grilă pentru radiatoare, pentru răcire, tot ceea ce înseamnă senzor și camere a fost implementat în partea asta din față și aceste elemente sunt destul de protejate. Sunt protejate de număr de matriculare și de splitterul ăsta care este negru lucios la această versiune. Avem radarul, camera frontală, camera de night vision cu spălător, ceea ce e foarte drăguț. Camera frontală nu are spălător, dar cea de night vision are, și senzorii de parcare. Toate aceste elemente au fost implementate aici jos în față. Evident avem frunk în față, dimensiunile nu s-au schimbat prea mult, ba chiar la frunk nu cred că s-au schimbat deloc. Avem aici semnalizarea laterală, pentru că nu avem în oglindă la Taycan. Și astea sunt jantele de 21 de inch, sper că nu greșesc, 21 de inch, 245-40 R21 și cu jantele aerodinamice, care îți adaugă 40 de kilometri la autonomie. Interesant este că avem anvelope Hankook Ion Evo, anvelope speciale gândite pentru această mașină, pentru Taycan EV, dar da, sunt gândite special pentru noua generație de Taycan. Sistemul de frânare pare că a rămas la fel. Nu o să intrăm prea mult în detalii, că nu avem foarte mult timp, intrăm în detalii doar în ceea ce privește noutățile. Evident, portul de încărcare încă se deschide
De la un swipe avem AC pe o parte și AC-DC pe cealaltă parte. Acum încărcarea poate avea loc foarte rapid, de la 10 la 80% în 18 minute se poate încărca cu 320 de kW. Poate să mențină o stabilitate, adică să încarce cu peste 300 de kW 5 minute, ceea ce înseamnă că după aceea va scădea, trebuie să protejeze bateria de temperaturi extreme. Poți să o încarci acum cu 320 de kW, începând cu temperatura bateriei de 15 grade, înainte trebuia să ai 35 de grade Celsius la baterie ca să pornești încărcarea maximă. Suspensia, ați văzut cum urcă și cum coboară, nu este o particularitate a modelului Taycan Cross Turismo. Avem acolo pe Dorian Popa al Cehiei. Uite o dronă! Așa. O să vedem ce s-a întâmplat după aceea la vopsea. Nu este nicio problemă. Suspensia este pe perne de aer, suspensie pneumatică, însă avem și Active Ride-ul pe care l-am regăsit aici. L-am detaliat la clipul meu cu Porsche Panamera. Nu o să mai intru așa de multe detalii, nu de alta, dar nu mai avem foarte mult timp. Ceea ce vreau eu să menționez este faptul că această suspensie, pe lângă faptul că se ridică, hop, și coboară. Aceasta compensează pentru ruliu, adică se înclină în interiorul virajului exact ca o motocicletă ca să compenseze pentru ruliu, compensează pentru tangaj, compensează pentru acel pitch, acea ridicare pe care o face mașina în momentul în care tu vrei să accelerezi la 1000 de cai putere sau chiar și la 400 nu, că nu poți să pui suspensia asta pe Taycanul de bază. În momentul în care vrei să accelerezi și mașina vrea să se ridice, ea apasă. Totodată apasă și pe fiecare roată în parte, atât în viraj cât și la denivelări. Fiecare denivelare poate fi controlată de fiecare roată în parte și mai mult, la viteze mari, această suspensie coboară și mai mult și își schimbă și geometria, astfel încât să ai un camber ceva mai agresiv pe viraje, ca să ai o stabilitate mai mare pe viraje și astfel vei avea o viteză minimă mai mare în viraj, o viteză de apex, de apex ceva mai mare. O suspensie absolut nebunatică. O să conducem noi mașina când o să fie cazul. Și domnul Dorian Popa a mai avut o tentativă de acest reel un pic mai devreme, dar văd că nu a așteptat ca să termin și eu. Și ce să mai spunem? Evident, pachetul off-road design îl avem aici. Portul de încărcare de pe partea asta, da, AC/DC, 320 de kW. Bateria a crescut în dimensiuni 105 kWh. Și este mai ușoară cu câteva kilograme, chiar dacă este mai mare. Densitatea a fost îmbunătățită, motorul de pe puntea spate a fost redesenat, e mai mic, e mai ușor, s-a schimbat chimia în baterie, a fost schimbat software-ul, a fost schimbat invertorul, totul este din ce în ce mai eficient la această mașină. Și evident este mult mai rapidă față de generația trecută. Înainte Taycanul avea 530 de cai putere, Taycanul 4S acum are 598 cât avea GTS-ul înainte. Ce să mai spunem? Stopurile au rămas în același design, dar a fost schimbat puțin designul aici în partea din spate și îmi place că avem acest element Porsche care este și iluminat sau poate fi și iluminat în funcție de versiune. Taycan 4S cu fontul negru care se pune de obicei pe GTS și avem difuzorul și e amuzant cum de fiecare dată când cineva intră sau iese din mașină se întâmplă acest lucru, cum urcă și cum coboară. În standard, evident, mașina vine cu suspensia pneumatică standard. Avem Porsche Traction Management în standard și mașina vine cu mai multe dotări în standard. Practic vine cu 6 kg și jumătate în plus de dotări 100% standard. Portbagajul se pare că a rămas la fel. Nu pare nimic schimbat, nu este cel mai mare portbagaj din această clasă, dar cui îi pasă, este un portbagaj destul de mare. Pe spate, jantele sunt ceva mai late,
autonomia a crescut cu până la 35% față de generația trecută. Deci bateria a crescut cu vreo 10%, autonomia cu până la 35%. Acum varianta de bază cu tracțiune spate, pe care sincer eu o recomand pentru că este cea mai ușoară, automat, cea mai plăcută la condus și are cea mai mare autonomie, dezvoltă o autonomie sau poate avea o autonomie de 678 de km VLTP. Dacă reușești să faci 500 real, eu zic că e mai mult decât decent. Dar asta o să vedem la momentul când o să o și conducem. Camerele 360, iar mașina vine cu plafonul panoramic ce își poate schimba opacitatea. Interesant, pe Taycan avem aceste bare longitudinale. Pentru prima dată pe Taycan avem soft close la toate ușile. Soft close, evident același tip de mânere. Interiorul nu a fost schimbat extraordinar de mult, dar important este că poți avea o experiență cromatică, hai să o spunem așa, nu gri. Nu neagră, nu gri, și opțiunile de personalizare sunt mai mult decât suficiente. Taycan 4S, care este întâmplător primul Taycan pe care l-am condus și eu, dar nu Cross Turismo. Buzunare capitonate, mai multe despre astea la momentul review-ului întreg. Aici nu avem foarte mult timp la dispoziție. Țineți minte, la Porsche, dacă vrei să reglezi volanul, ai un buton aici și butonul de încălzire în volan se află în zona asta. Avem volanul GT Sport, cred că se numește, cu fibră de carbon. Bine, acum ține strict de configurare. Cheia este înăuntru și vreau să vă arăt. Pentru cine a condus un Taycan înainte, probabil știți că, stai să o și pornim, butonul este pe stânga, precum la orice Porsche, probabil știți că nu aveam buton de Sport Response și ăsta nu se numește Sport Response la Taycan, se numește Push to Pass și vedem acolo în board că avem acel Push to Pass care îți dă vreo 60 de kW, îți dă cam 100 de cai în plus la puterea maximă. Puterea maximă, valorile pe care le știm, adică 598 de cai, 884, 953, 1034, astea sunt valori cu launch control pe care le ai și la Push to Pass. Practic vrei să faci o depășire, nu-ți ajung 900 de cai, apeși pe Push to Pass, ai 1000 de cai, ceva de genul. Îmi place că acum avem și temperatura bateriei și avem un alt design. Poți schimba tu designul tabloului de bord aici, dar avem situația de încărcare, avem mai multe. Ia să vedem dacă putem personaliza aici. Am înțeles că și ecranul poate avea un design în funcție de culoarea mașinii, așa cum am văzut și la Rolls-Royce. Ok, Push to Pass, cam așa arată tabloul de bord. Avem ecrane îmbunătățite, aduse la zi. La fel, ecranul pentru climatizare este aici. Avem și un ecran în dreapta pentru pasager și observăm că dacă se uită șoferul nu poate. De ce e acest lucru important? Pentru că pasagerul se poate uita la filme, are servicii de streaming și șoferul nu trebuie să se uite. Poți să ai streaming și în acest ecran. Apropo, Electric Sport Sounds, curios dacă o tură nu merge pe loc, dar era interesant dacă mergea de pe loc. Poți să ai streaming de video și pe acest ecran, însă doar atunci când stai la încărcat. Volanul este în materialul Racetex, care este noul material ce înlocuiește Alcantara în portofoliul Porsche. Pilotul automat aici, Porsche InnoDrive. Da, este interesant. Nu știu ce să vă mai arăt aici. De aici poți să cobori, să urci suspensia dacă ai nevoie de așa ceva. Poți tu să o urci, să o cobori. Un buton personalizabil acolo. Și cel mai important, Taycan este primul model Porsche care include CarPlay 2.0, ceea ce înseamnă că mai multe funcții CarPlay vor fi inițializate. Ce înseamnă acest lucru? Poți să ai un pic de CarPlay și acolo, un pic de CarPlay și aici. Bine, asta în timp. Dar Taycan este primul model care include Apple CarPlay 2.0 și nu va mai trebui să ieși din CarPlay ca să intri în funcțiile mașinii. Adică vei avea funcțiile mașinii integrate în CarPlay, iar asta este un lucru foarte important. Hai să vedem și Comfort, Ambient Lighting, Driver Seat. Vreau să vedem de unde putem să reglăm. Era de aici. Da, mi-aduc aminte de acum 2 ani de când am fost în Sardinia. Hai să vă arătăm plafonul ăsta care este absolut demențial. Eu îl țin așa. Așa este mat. Așa este clar. Semi, dacă ai nevoie. Și bold, care este semi, doar că invers. Celelalte elemente. Deci asta e foarte tare. Mat și
clear. De aici reglezi climatizarea, scaune încălzite, scaune ventilate. Această versiune pleacă în Germania de la 126.000 de euro cu TVA inclus. În spate nu cred că s-a schimbat mare lucru. Hai să vedem și cotiera pe scurt. Avem wireless charger, USB-C-uri, răcire pentru wireless charger. Se încarcă la 15 kW și acum avem și răcire pentru wireless charger și se și simte că ai cotieră ventilată. Deci practic active cooling-ul acesta înseamnă că vine aerul condiționat și îți răcește telefonul. Suporturile de pahare, poziția la volan, una de Porsche, una demențială, abia aștept să o și conducem. Timpii de accelerație au scăzut, timpii de încărcare au scăzut. La versiunea de bază, pentru că are cea mai mare autonomie și are bateria de 105 kW, care se numește Performance Battery Plus, poți să pui în 10 minute, deci 5 ori 2, că de asta am arătat cu 5, poți să pui 315 km de autonomie. Deci poți să stai 10 minute la încărcat, 315 km să adaugi la încărcare. În spate, Taycanul n-a fost niciodată, să spunem, familistul convins, dar în versiunea asta Cross Turismo ai ceva spațiu și la cap și la picioare. Avem și ecranele în tetiere, climatizare în spate și undeva pe aici ar fi trebuit să fie și USB-C-urile. Așa, uite-le, știam eu că sunt aici. Sunt ascunse mereu la Taycan, m-au păcălit aceste USB-C-uri, dar este bine că le ai mai la îndemână. Racetex pe plafon. Evident, asamblarea este de top. Nu prea ai ce să îi reproșezi. Ce să vă mai zic eu despre acest Taycan? Ia să închidem ușile. După soft close coboară și mașina. Deci întâi soft close-ul și după aceea mașina. Doar că eu am ridicat-o, așa este. Dacă intrăm acum la volan, trebuie eu să o cobor. Funcția asta de urcare și coborâre se numește Comfort Entry. Și avem și câteva setări pentru Porsche Active Ride, Comfort Entry Height, Active Tilt Control, Active Tilt Control, Active Pitch Control, only available in normal, că probabil în Sport și în Sport Plus avem alte moduri. Sport, Sport Plus și Push to Pass. Ai 10 secunde în care ai toată puterea la dispoziție, după aia trebuie să mai aștepți 10 secunde până să poți să activezi Push to Pass din nou. Este exact același buton precum Sport Response-ul de la alte modele Porsche. Până face colegul Cristi o poză, mai trebuie spus că mașina vine și cu pompă de căldură acum în standard, deci probabil și asta va ajuta la autonomie, nu va fi nicio problemă. Camera spate vine în standard acum, totodată multe dotări standard în plus. Era și normal, suntem în anul 2024. Acesta a fost scurtul nostru preview la noul Taycan. Evident o să-l și conducem mai devreme sau mai târziu în România sau în altă parte. Cei de la Porsche se pregătesc să-l acopere, să pună prelata pe el, pentru că urmează un nou eveniment cu alți jurnaliști. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Dacă vă place contentul, evident că nu strică o abonare. Am obosit un pic, am alergat puțin, dar sper că v-a plăcut. Noul Porsche Taycan din Praga, de pe vapor. Mașini cu Luci Popa se încheie.